Internetul este plin de citate care n-au fost puse niciodată. Uite unul pe care probabil l-ai văzut. We are all broken. That's how light gets in. Îi este atribuit lui Ernest Hemingway. L-am spus în engleză pentru că nu sună așa de bine în română. Toți suntem stricați, așa intră lumina. Sună genial și sincer chiar îmi place. Doar că Hemingway nu a spus niciodată asta. Acum vreo 10 minute stăteam în pat și dădeam scroll pe Instagram pentru că n-aveam chef să filmez și am dat peste un slideshow cu cele mai bune citate de la scriitori clasici. Primul era ăsta și am zis, mamă cât de fain a scris omul. Doar că citatul este o combinație dintre două surse diferite. Hemingway a scris în Farewell to Arms: The world breaks everyone and afterwards many are strong at the broken places. Iar partea cu That's How Light Gets In vine din melodia Anthem a lui Leonard Cohen. Și sincer, ca un citat să fie frumos, nu trebuie să vină de la Hemingway, Einstein sau Marcus Aurelius. Un citat poate să fie frumos și fără un nume celebru de desubt.